Campanule mov, azalee alb-rozalii cu parfum delicat, trandafiri chinezești, toate sunt plante perfecte pentru grădini și terase. De toate acestea a fost cucerită cântăreața de muzică populară Ornela Pasăre, care a decis să-și umple casa cu flori. Draga mea, nici nu vine să mai plec de aici, este un adevărat colț de rai. Păi am venit să-mi reîmprospătez casa cu flori, să schimb puțin ambientalul din casă și am venit direct la sursă. După o perioadă mult prea lungă petrecută în casă, cântăreața de muzică populară Ornela Pasăre s-a decis să-și umple casa cu flori multicolore, a mers într-o seră de lângă capitală și a ascultat sfatul specialistului. Mușcatele tiroleze, ca să știm, să simțim, să nu uităm modul de îngrijire, să ne gândim la originea lor. Sunt plante semideșertice. Ziceai că vrei să-ți împrospătești și florile din balcon? Păi bineînțeles, da. Uite, roșu. Și cele roșii sunt frumoase, dar aș merge pe un roz. Eu sunt cu rozul. Uite, și cea de acolo este superbă. Prima. O vezi? Ornela a fost pur și simplu fermecată de frumusețea și parfumul florilor din seră, iar misiunea ei nu a fost deloc ușoară. Cum să alegi dintre atâtea minuni multicolore? Știți cum miros? Sunt superbe. Ce mai le iau acasă? V-am zis că eu v-aș lua toate florile acasă la mine. Garofițele, la fel ca și crizantemele, sunt plante perene, înfloresc toată vara. Pe cât de ornamental, pe atât de iute, ardeiul poate fi crescut fără probleme în interior. Dacă am musafiri nedoriți, am o plantă specială. De fapt avem... Sunt capsicum sau ardei decorativi, sunt chiar obraznic de iuți, dar sunt comestibile. Cu această ocazie, artista a aflat și care sunt plantele care au efecte benefice asupra organismului. Aici am grupat câteva plante decorative, de care spuneam că numite arbore dragonului sau dracene, pentru că în mitologie dragonii scot flăcării, degajă foarte multă energie. Pentru decor sunt perfecte și campanulele, dar și impresionantele azalee. Este o campanula carpatica, se simte foarte bine atât în grădină cât și pe terase sau balcon. Este o plantă verde pe durata iernii, înflorește din mai până de zăpada continuu. Aici vedem oazale, o plantă de umbră, merge atât în condițiile de grădină. Are parfum? În zona umbrită, miroasă superb. Ai văzut o multitudine de flori și de plante, acum trebuie să te decizi, să ne spui ce rămâne. O să-mi fie foarte greu. Îți dau un căruț și te descurci singur, ești acasă la mine. Chiar să știți că mă simt ca acasă și am menționat și mai devreme aici, mă simt minunat. Am o pace și o liniște în suflet.